frunză verde de pelin, cine a venit? Ca un fulger de lumină, numai mânere aurite și tăișuri ascuțite. Sunt soldați voinici români care au învins pe păgâni, căci românii sunt isteți, au ținut în loc pe nemți. Cine trece, cine merge, gârbovit ca moartea rece. Primul război mondial, pe lângă alte traume și alte schimbări masive, a adus și ceva excepțional, faptul că oameni simpli, care nu erau obișnuiți cu scrisul, care puteau să nu scrie în viața lor nimic, au scris foarte mult. De la Mărășești. Cam din sud și din apus vine un nor negru ploios. Este un puhoi nemțesc ce vine spre Mărășești. Se spune că în perioada întreagă a primului război mondial s-au trimis 4 miliarde de scrisori în Italia, 10 miliarde de scrisori în Franța. Dragă Vasilică, contrar tuturor așteptărilor noastre, nu se dau permisii. Sunt cărți, cum este cea a Mirelei Florian, care adună un material foarte bogat, nu numai de scrisori, ci și de jurnale de front. Dragii mei, sunt bine și parcă nici nu am fi în război. Frate dragă, nu se compară războiul citit cu cel făcut. Ne interesează cum era percepută istoria din punctul de vedere al individului oarecare și cum trăia omul obișnuit experiența războiului. Mult stimată doamnă, sunt poate ultimul care vă scriu dintre ofițerii care au fost odată cu mine în spital la Coțofenești. Vă rog iertați-mă că am întârziat așa de mult. Cele mai interesante sunt până la urmă scrisorile oamenilor foarte simpli, care sunt de fapt pe tiparul cântecelor de cătănie, al doinelor de jale. De când eu am plecat, tu de mine n-ai aflat, de sunt prins sau împușcat, de mine n-ai auzit, de sunt viu sau am murit. Soldații își pun propria lor experiență și atunci e impresionant, pe de o parte, că recunoști tiparul, dar și că vezi detaliile autentice legate de familia lor, de viața lor cotidiană. Oh, și cerul încă plânge unde vede atâta sânge. Năcăjite trupurile, călcate cu tunurile, amărâtă viața, tăiată cu sabia. E interesant și cum recurg uneori la tipare oficiale sau la cele pe care le-au învățat în școală. Și în puținele mele cuvinte vă aduc la cunoștință despre mine, al domnilor voastre, dorit fiu și frate. E un stil ceremonios pe care oamenii care nu scriu de obicei, dar au mare respect pentru scris, îl adoptă, trecând apoi la grijile lor. Pentru porcul, oile, fânul de acasă, ai senzația uneori că ei trăiesc mai mult în viața de acasă decât în cea de pe front. Cântec de la Oituz. Foaie verde cucuruz, pe valea de la Oituz, câți codri și brazi au plâns de sângele care au curs. Apele s-au tulburat de atacuri ce s-au dat, casele tot au luat, oamenii toți au plecat. Sigur, există o cenzură, scrisorile de război sunt cenzurate. Uneori soldații chiar fac aluzie la această cenzură. Eu ți-aș scrie mai multe cele, dar nu poți, că nu-i slobod nimica. Sunt oameni de la țară care vorbesc în graiul lor și, evident, fiind scrisorile unor oameni simpli, normele sunt nerespectate, dar sigur că nu asta contează în asemenea scrisori, mai ales în atmosfera dramatică a frontului. Una începe chiar așa. Brusc. Trist e omul când nu știe de copii și de soție, știe numai Dumnezeu ce e pe sufletul meu. Sau alte versuri dintr-un alt autor în care e mai vizibilă legătura cu experiența frontului. Năcăjite trupurile, călcate cu tunurile, amărâtă viața, tăiată cu sabia, pe unde sunt pușcat, sunt mai vindecat. Am putea spune că această prima orientare către scris a unor oameni simpli, ca și interesul filologilor pentru scrisul oamenilor simpli, a fost și începutul unei schimbări lingvistice în secolul al XX-lea, pentru că vechea filologie era interesată doar de scrisul literar.